eu sunt mascatul și azi o să facem un episod împreună cu jucătorii. Dar Alex! trebuie să zic un... Yo! Bă, Ce faci, bă? Tim! Mă și spune. Hai să-i atacăm! Ce? Să-i atacăm! Uite-l! Bă, nu știi cu cine să puni, bă, băiat! Bă, bușilor, bă, treceți, mă, cu voia pe amândoi. Bă! Dar dacă mai omorât tu câte băteam, ce faci, Andreiuț? Bine? I-am omorât pe amândoi. Care m-a omorât? Și pe mine! What the Bă, tare hec! Oh! Căratul! Căratul! Bă, era mai ca lumea la minigun. Uite-l! Bă, ce prânză și mustăți! Bă, eu vezi în spate. O să mai apară un episod peste 5 minute. Ce? Azi o să facem 2 episoade într-o zi. Nu m-am gândit, dar asta e o schimbare și programez. Mâine, sâmbătă, sper că ați făcut Oare e ceva. că la- Azi e ziua lui... Sună telefonul! Azi e ziua lui Eminescu. Da, bine, pa. Închide naibii telefonul ăla. El cu gagicile lui. Mami! Și azi o să încheiem